Salutare! Vreau să măresc echipa de zugravi. Caut un zugrav care să știe germană, încât să înțeleagă acolo ce are de făcut de la șeful de șantier. Pot să fac o echipă și formată din 2 băieți. Acolo trebuie pus tapet în apartamente și izolație exterioară de făcut. Salariul este de 14,85 € brut pe oră, plus 7,50 € net pe oră, care reprezintă diurnă. Dacă ești în Germania, poți să începi și mâine munca. Locul de muncă este în Saalfeld, Thüringen. Ca poziție este între Nuremberg și Leipzig. Persoanele care nu au înțeles salarizarea sau au neclarități pot să-mi trimită în privat un mesaj unde le răspund la toate întrebările. Sănătate!